Bună ziua sau bună seara, mă numesc Velicu și bine v-am găsit la un nou podcast. Astăzi suntem în ospăție la doamna Nolea Râșcovoi, fostă profesoară de matematică în Liceul Teoretic Silvian Lucaci, care și-a dedicat anii săi de activitate pentru a învăța și a educa generații întregi de elevi. Vă mulțumim că ați acceptat invitația la podcastul nostru și zic să începem. Vă rugăm să faceți o retrospectivă a anilor de activitate ca pedagog. Bună ziua! Eu sunt născut în anul 1949 și terminând asta, născându-mă pe lume, nimeni nu știe ce îl așteaptă în viață. Dar abia în anii 70, când am devenit profesoară, am înțeles că anume aceasta este un lucru care mă atrage, în care voi putea să depun toate eforturile, să educ mai mulți copii, să-i îndrumez în viață, să le dau cunoștință în domeniul care am activat, adică matematica. Pe parcursul anilor, începând cu 70, când am terminat facultatea la Institutul Pedagogic din Bălț, fiind căsătorită din cursul 4, am avut diplomă liberă. Ce înseamnă aceasta? Înseamnă că nu suntem repartizați într-un anumit raion și acolo neapărat trebuie să plecăm. Eu am avut diplomă liberă, adică am plecat acolo unde era soțul și am venit în satul Proscureni. Aici, cu părerii de rău, nu puteam să găsesc de lucru. Era aproape 1 septembrie și lucru nu găseam. Abia la 2 septembrie am găsit locul de muncă în satul Petroșani, unde am activat pe parcurs de 2 ani și apoi am fost transferată în satul Costești din Vale, care acum este acolo apă, bazinul de apă. Dar 3 ani am activat în satul din Vale, era director domnul Josan și colectivul era micuț, dar eram un colectiv foarte prietenos, așa, și elevii erau foarte iubitori de carte, adică zic așa, dornici de carte. Și am activat 3 ani cu mare plăcere, ca mai apoi am fost transferați în satul Proscureni, unde am activat după masă, că acolo se învățau copiii care erau în școala din Proscureni, dar noi fiind transferați încoace, activitatea noastră a fost după masă. Și în felul acesta am lucrat încă un an în satul Proscureni. Abia atunci aveam și eu locul meu de trai, adică pe parcursul acestor ani când am activat și în Petroșani și în Costești de Vale, între timp construiam și casă aici, în Costești, că avem povestea că de unde ești, din Dăruitoarea, unde lucrezi, la Petroșani, unde trăiești, la Proscureni. Dar până în sfârșit am zis că sunt din Costești și lucrez la Costești, adică am fost transferați din Proscureni în liceu teoretic, adică atunci era școala medie, Costești. La noi aici? Da, sus. Asta au fost pe anii 75. Ca pe parcursul anilor din 75 și până când am ieșit la pensie, am activat în acest liceu. Au trecut multe generații cu care am avut contact de a educa, de a învăța, de a le cultiva dragoste față de muncă, față de țară, față de sat, față de prieteni, de părinți, și în felul acesta am avut o satisfacție plăcută de la acest mod de activitate, adică de a mă întâlni cu copiii și părinții. După câte am înțeles, ați ales anume această profesie pentru că ați fost bucuroasă să îndrumați copiii, da? Da, să fiu alături de copii. Deci în școala din Proscureni,
că noi am terminat, eu am învățat în școala din sat, natală, până la 4 clasă, că acolo e școala primară. Și mai departe am venit la școala din Proscureni, unui profesor de matematică mi-a fost Țurcanu Boris Pantelimonuci, care Dumnezeu să-l ierte nu mai este între noi. Și iată, am îndrăgit acest obiect, ca mai târziu, până la clasa a 10-a, să determin că, într-adevăr, mi-e lega soarta și viața de acest obiect, matematica, și după terminarea școlii în anul 1966, am plecat la Institutul Pedagogic din Bălți, la Facultatea de Matematică, Fizic și Matematică, specialitatea matematică, unde am învățat 4 ani. A fost o perioadă foarte frumoasă de studenție, ca și orice tânăr eram bucuroși că suntem liberi, nu suntem supravegheați de părinți, dar responsabilitatea era tot atât de mare, fiindcă obiectul este un obiect, să zicem așa, care nu se dă chiar atât de ușor dacă nu pui efort. Am fost și mai liberi în timpul, să zicem, de la sesii până la sesii, dar în timpul sesii trebuia de muncit mult ca să susținem toate examenele și să susținem cu succes și facultatea. Și iată, ca îndrumător a fost profesorul meu de matematică, Țurcan Boris Pantelimonuci. De aceea nu regret nici un moment că am ales anume această facultate de matematică. Da. Dumneavoastră, activând în diferite etape de dezvoltare a învățământului și a societății, cum priviți tehnologiile informaționale de astăzi? Noi am lucrat în perioada, adică eu am lucrat în perioada când majoritatea aveam, cel mai performant era că avem telefoane, și, adică fixe, telefoanele fixe și altceva pot să spun că nimic. Dar erau de acum în școală, se foloseau pentru lecții, la lecțiile de matematică, de folosit filmul, de pus diferite de acum instrumente cu care să ușurăm lucru. Dar, în comparație cu ceea ce este acum, desigur că este o deosebire foarte mare și este, mi s-ar părea că este cu mult mai ușor, adică să găsești o informație, să o poți aplica și să ajungi la rezultate mai bune. Noi nu ne-am pierdut nici noi. Erau foarte multe jurnale de profesii, de specialitate, adică era foaia matematică, era matematica în școală, era pedagogul sovietic, adică toate acestea nouă ne dădea posibilitate, dar prin muncă colosală, să citim, să dobândim informații ca mai apoi să le putem folosi la lecțiile noastre. Așa că, în comparație cu ce este acum, desigur că a fost puțin mai jos, dar noi nu ne-am pierdut, că am avut de unde să strângem informații din literatură. În viziunea dumneavoastră, care etapă a fost cea mai activă și interesantă? Dacă tot a zis că ați trecut. Da, cea mai activă dintre toate, să zicem că a fost, eu am zis de acum despre studenție, dar începând cu anii 70, când am început lucru, ca atare, cea mai frumoasă perioadă a fost atunci când, după câțiva 2-3 ani, când am acumulat puțină experiență și mai mult am simțit gustul sau frumusețea acestei profesii și atunci și rezultatele erau mai frumoase și legătura dintre copii și părinți era mai bună și toate acestea ne-au dat și rezultate. Noi am fost văzuți ca profesori cu rezultate bune, cu participarea la olimpiade, cu participarea la diferite concursuri și acestea au fost ca o stimă pentru noi, profesorii sau pentru mine, ca să permanent să caut să mă ridic cât mai sus, cât mai bine, să rezultatele să fie cât mai bune. Mai mari, da. Care sunt avantajele sau aspectele plăcute de a fi profesor?
E foarte plăcut să fii profesor, mai ales depinde de un contingent, de clasă. Sunt clase care sunt mai mult atrase de cunoștințe și sunt clase care puțin mai, dar într-o clasă unde toți copiii au ochii strălucesc de a cunoaște cât mai mult, e foarte plăcut să fii în contact cu acești copii, să le aduci cât mai multe cunoștințe, să le lămurești cât mai pe înțelesul lor. Și atunci când ei îți lămuresc sau scriu o lucrare cu rezultate foarte bune, plăcerea este nespus de frumoasă. Adică în comparație cu aceea că numai cu copiii suntem în contact și asta te face tânăr chiar și atunci când ai în spate o desagă de ani, dar și cu relațiile cu părinții, care, drept să vă spun, mulți din ei și chiar mulți din ei de acum au fost elevii mei. Deci eu am învățat generație de copii a căror părinți au fost tot elevii mei și e destul de plăcut să mă întâlnesc cu acești părinți și copii. Nici nu mă închipui cum e asta să Da, asta e foarte... Eu am și bunica a fost învățat de mine și am nepoță de m-a fost în clasa 5-a. Doamna Nolea, rolul familiei în viața dumneavoastră? Familia a fost pentru mine sfântă, adică cuibul unde omul își face viața, unde omul își croiește viitorul, adică prin copii, cu ajutorul copiilor, părinților care ne-au susținut când am construit și am făcut această casă. Soțul care a fost un om, să zic, cu litere mare, a fost și el cu studii superioare, învățător de fizică. În clasa 10 m-am învățat la fizică, că eu plecând la institut, de acum m-am căsătorit în curs 4. Astfel, în familie ne-am înțeles totdeauna din jumătate de cuvânt, nu a fost niciodată probleme de neînțelegere. Am avut 2 copii care m-au înțeles, care au avut rezultate frumoase în școală și au terminat școala cu succes. Asta este o bucurie care susține familia în bună înțelegere, în bună cuvință, adică cu plăcere să trăiești. Familia pentru toți, eu cred că este cel mai important lucru. Desigur că asta este. Da. În afară de matematică, dumneavoastră, ca personalitate, ce hobby-uri mai aveți? În afară de matematică, îmi place să citesc și plus de asta, că trăim la sat-oraș, noi suntem, avem o grădiniță, adică o grădină în care, desigur că îmi place foarte mult să mă ocup cu florile, cu culturile, să le amenajez, să le cultiv într-un fel, a doilea an în alt fel și în felul acesta să mă... Deseori îmi ziceau cei care mă cunosc că trebuie să fii agronom. Deci să faci. Și până astăzi continui să mă ocup cu acest hobby de acum, terminând învățământul, cu ieșirea la pensii, mai mult mă ocup cu grădinăritul, cu cititul, cu acestea sunt ocupațiile de, așa, iubite. Copiii dumneavoastră au îmbrățișat profesia de pedagog? Ambii feciori, băieții mei, au terminat Institutul Politehnic, facultăți, unul a terminat microelectronică, ei poloprovodnicovă, pribor în limba română, nu știu cum, și al doilea a terminat facultatea de construcții. Ca după terminare, deodată a rămas în institut la facultatea unde a terminat ca să activeze ca profesor. Și iată, pe parcursul la toți anii mai departe, el lucrează la Institutul Politehnic și predă la Facultatea de Construcții Industriale și Civile.
până în ziua de azi, da? Da. E foarte bine că Profesor. s-o dus pe ei, da. Ca tineri ne-ar interesa pe care calități omenești puneți accentul. Desigur că pe sinceritate, bunătate și dragoste de cunoștință. De cunoștință. Da. Aceasta este principală, că omul dacă cunoaște, el se descurcă în orice domeniu n-ar activa. Da. Asta este. Știm că sunteți născut în satul Duritoarea Veche. Cât de mult prețuiți Baștina? Duritoarea este un sat de poveste. Este un sat cu atâtea lucruri interesante, începând cu stâncile și crota care de la Doritoarea, cu țâglăul de la cealaltă parte de sat, cu oamenii care trăiesc în acest sat și cu atât mai mult că m-am născut acolo. Eu mi-am iubit și îmi iubesc până astăzi satul natal. Am fost 2 copii la părinți. Părinții mei au fost colhoznici, am ajutat în timpul copilăriei și lui mama și lui tata după posibilități și de fiecare dată mi-a fost o plăcere să ajut lui tata la fermă de vaci acolo, cu mama la grădiniță de copii, ca dădacă, și peste tot locul era să întâlnim oamenii frumoși și iubitori de adevăr, de bunătate, de simțim acest lucru, îmi pare că parcă erau toți neamurile mele. Iată, așa cunosc eu satul Doritoare, unde mi-am petrecut copilăria, unde am luat primele cunoștințe de la școala primară și învățătorul Haime Ițcovici, așa, care nu mai este în viață, desigur. Am avut o plăcere să aflu cât mai multe cunoștințe și totdeauna a fost interesată de oamenii satului, de bunătatea lor, de frumusețea lor și până astăzi nu pot să-mi închipui că ar putea omul să uite Baștina unde s-a născut, sau să uite casa și părinții mama care făcea cea mai bună pâine și cea mai gustoasă plăcintă. Până astăzi simt gustul acestei copturi. Da, eu cred că nu o să uite nimic. Da, într-adevăr, aceasta este un lucru care îți aduce o plăcere oriunde și oricând. Da. Aflându-vă la odihna bine meritată, ce ați ura colegilor dumneavoastră din învățământ și actualilor elevi? Colegilor din învățământ, adică colegilor de școală cu care am lucrat, colectivului, le doresc mult succes, le doresc multă răbdare și perseverența de a transmite ceea ce cunosc ei copiilor, că atunci vom avea o societate bine educată, vom avea o societate bine instruită și în felul acesta vom avea și o viață mai frumoasă. Iar elevilor, care acum cam puțin s-au mai depărtat de un anumit țel, dar totuși sunt copii foarte deștepți și le doresc la toți și chiar celor care un pic s-au îndepărtat să se întoarcă cu fața spre școală, cu fața spre acest, să zicem, frumos lucru care este de a învăța, de a cunoaște carte, de a stima lumea, de a fi cât mai vigilenți cu cei mai în vârstă, cu cei care îți de seamă cu dânsii și între ei să fie ca o familie. Prietenoși. Prietenoși, da. Eu vă mulțumesc pentru că ați fost receptivă la propunerea noastră, dorindu-vă multă sănătate, liniște sufletească, bucurii de la copii și nepoți. Și vă doresc numai bine să aveți. Vă mulțumesc mult și vouă, vă doresc
a ceea ce mi-ați dorit mie, adică să fiți sănătoși, să aveți succese frumoase peste tot și ceea ce faceți mai departe. Da, mulțumesc Cu frumos. succes! Mulțumesc.